Salut, camarazi! Sunt Nea Petrică, povestitorul. Astăzi o să vă spun o poveste scurtă de la Napoli din timpul celor de-al doilea război mondial. Trupele aliate atacau din sudul cismei italiene spre nord, iar nemții se retrăgeau în direcția Romei. Din când în când, avioanele germane, Messerschmitt, Stuka și altele, mai făceau niște raiduri de-astea și bombardau porturi de la Napoli, unde debarcaseră aliații, unde aduceau provizii, unde aduceau muniție și așa mai departe, ca să urce spre alb, spre nord. Din când în când se dătea alarmă. Normal că toată lumea fugea prin pinițe, prin peciuri, pe unde apuca, prin subsoluri, știi, se ascundea. La un moment dat să dă alarma, știi? Vuietă de sirene, știți cum e la război, ca la război, cum să zice în franceză. A la guerre comme à la guerre. Așa. Toată lumea înfricoșată, trece o oră, trece două, nu ataca niciun avion, știi? Era cam ciudat așa. În timp ce se dătea alarma, portul din Napoli era, se aruncau niște fumigene acolo, să nu se mai vadă portul, ca să bombardeze ăia, macaralele, șlepurile, vapoarele, de care cărau sute de mii și milioane de tone de provizii, de muniții, de tancuri, de mașini, de nu știu ce. Și ei au dat imediat cu ceața aia acolo și cu fumigenele alea, nu se mai vedea nimica din portul Napoli, știi? După vreo 3-4 ore a văzut că nu atacă nimeni, au încetat alarma, știi? Trebuie să vă zic că pe vremea aia, până la al doilea război mondial, sudul Italiei, ca și astăzi de fapt, dar atunci era mult mai sărac, de la Roma în jos era deja Africa, știi, sărăcie lucie, știi? După vreo 2 ore s-a dat încetarea alarmei, au ieșit toți din bești de acolo ca șobolani, fericiți că n-a căzut nicio bombă, că n-a murit nimeni. Când s-a dispersat ceața aia din port, ce s-a întâmplat? Înainte să se dea alarma, era un jlep, o barjă de aia, plină cu milioane de conserve de carne, știi? Când s-a încetat alarma, dispăruse totul. Barja aia era complet goală, nu mai era decât carcasa, adică corpul șlepului, barjei, și cârma, restul totul dispăruse, conservele dispărusele prima, tot ce era pe acolo și pe barja aia dispăruse. Deci mafia fusese la treabă, de fapt ei dătuse alarma ca să fure câteva milioane de conserve, că vă dați seama, pe Piața Neagră, conservele alea erau beton, era o mare avere, știți? Camarazi, m-am spus o poveste scurtă despre Napoli în al doilea război mondial, sper că v-a plăcut, sper că v-am bine dispus, astăzi e duminică, sper că sunteți fericiți, vă fac și eu să zâmbiți așa prin puterile mele, mai mult sau mai puțin magică, rămânem împreună precum catarii, umăr la umăr, vă pup, camarazi, pa!